Bună seara! Bună! O să vorbesc cu domnul Nicu? Da, eu. De la Băl sunteți, domnul Nicu? Nu, Crăuleni. Ce faceți, domnule? Mă auzi televizor. Domnul Constantin mă numesc. A, de unde sunteți? Eu sunt din Chișinău, Nicu. Păi și? Ce faceți mâine? Cum și fac mâine? Acasă, șod. Eu vreau să mă văd cu dumneavoastră mâine. Unde? Cred că ar fi bine în Chișinău. La Chișinău? Vă invit la Chișinău. Dar eu n-am drum la Chișinău. Eu vreau să vă invit. Eu vă plătesc transportul, nu e nicio problemă, domnul Nicu. Dar la și, la lucru, la și. Eu vreau să vă invit la caruseli. Nu, mulțumesc, nu. Eu vreau să vă cunosc pe dumneavoastră mai aproape. Dar pentru ce să mă cunoști mai aproape? Ca să vorbim, ca să ne împrietenim, ca să ne spunem și să ne știm secretele unul la altul. Da, nu, fără de iesă, nu. Am câțiva prieteni care mi-au spus că dumneavoastră ați dori la caruseli cu mine. La carusel? Da. La ce fel de carusel? Caruseli înalt care se învârtește, cu albastru, roșu, galben. Să nu ne cătăiei cu carusel. Putem să ne ducem să ne plimbăm cu caii. Dar eu n-am drum, eu de fel nu mă duc, nu ies din casă. Eu trimit mașina după dumneavoastră, cunoaștem, stăm la o bere, ne urcăm pe cai. Eu am chestiile mele, eu nu pot. Pot să le știu și eu, dacă toți suntem prieteni deja. Și chestiile astea pentru familie. Vorbesc direct cu dumneavoastră, bine? Cu director? Pun durerea mea care o am pe suflet. Da, dacă eu am când eu și... Doar ascultați, vă rog frumos, că n-am cu cine altcineva vorbi. Cum nu aveți? Sunați la altul. Este singurul și ultimul telefon care ne-a rămas nie. Niște prieteni ne-au spus că eu pot să vorbesc cu tine. Așa mi prietenul și ăla. Slavic, că n-am cu cine vorbi, Nicule. Ajută-mă. Ce să fac eu amuia? Vreau mâine să ne vedem în Chișinău. Nu, mâine eu nu pot. Eu n-am drum acolo și nu pot eu mâine. Mă cătă acolo la carusel, cu cai, nu ne-a cătăi. Toate probleme am și eu acasă. Aveți carusele acasă? Da. Putem să ne ducem la film. Este, a apărut film nou, tare bun. Nu ne-a uitat eu nu trebuie film, nu ne trebuie nic. Nu vreți la carusel? Dă-ți dracului de carusel. Nu vreți cu cai? Nu ne ducem cu cai. Nu vreți la film cu Vin Diesel? Nu ne ducem. Dar la ce vreți? Eu nu am alte probleme. Cum să vă ascult? Dumneavoastră o să-mi spuneți probleme. Eu am să le spun pe mele și astfel o să ne completăm într-un singur unison. Într-o singură inimă de dezvăluire a secretelor. O să fim prieteni buni. Nu știu. Dacă eu pe voi nu vă știu, eu nu știu. Iată numai la lucru. Unde? Eu nu știu. Toată ziua lucrez acasă. Eu n-am timp liber. Atunci eu vă invit noaptea la mine. Să ne jucăm PlayStation. Dar nu sunesc, că nu ne trebuie, nici. Jucăm PlayStation în 2, jucăm PES 2013, jucăm Call of Duty 2013. Nu pot eu, Nic, să spun că... Stați, domnul Nicu, NHL sau tenis 2013 sunt jocuri apărute acum recent, domnul Nicu. Nu știu, nu pot eu, Nic, să spun eu. Am înțeles eu, și pot face eu. Eu nu pot nic face. Domnul Nicu, dumneavoastră aveți internet? Nu avem. Din partea mea, eu vă trag internet. Dar să oferă bani, n-am bani și eu n-aș. Pentru cine e computer, internetul? Eu mâine mă îmbrac elegant și vin seara la dumneavoastră acasă. Eu vreau să vă cunosc. Deci eu pot să vă spun că am să fiu un pantaloni negri, încă mășuică, albăstruică. Nu, eu mâine nu ies nicăiuri, am de lucru acasă. Și eu vin să vă ajut acasă, domnul Nicu. Ce lucru aveți? Că eu vin. Eu cu tata mă lămuresc, nu trebuie nici ajutor, nu trebuie. Eu vin și eu cu tata meu, domnul Nicu. Nu, mulțumesc, nu. Mie-mi place de dumneavoastră. Mie-mi place de dumneavoastră cum arătați. Dar cum eu mă arăt? Mie-mi place fizicul dumneavoastră. Aveți un posterior de milioane. Credeți-mă că eu în fiecare seară mă uit la posteriorul dumneavoastră pe poză și nu-mi vine să cred că există persoane cu astfel de posterioare în țară. Care? Și unde vă uitați? La ce? La televizor? Sau la ce? Am o poză în care dumneavoastră stați mai mulți băieți și acolo se vede doar posteriorul dumneavoastră. În viața mea nu am văzut un așa posterior de frumos, de sincer, care emană căldură, înțelegeți? Am înțeles eu. Dumneavoastră sunteți de acord că aveți un posterior tare bravo? Sunteți de acord cu asta, nu? Știți de asta. Eu sunt sigur că vă mai spus lumea că aveți posteriorul tare. Nu mi-a spus nimic, eu nu știu. Și uite, eu vreau să vin, să fac cunoștință cu dumneavoastră, măcar să iluminez acest posterior al dumneavoastră, să-l ating, să-l simt mai aproape de sufletul meu. Da, nu pot eu, eu am alte probleme, eu nu pot. Am nevoie doar pe 5-10 secunde de posteriorul dumneavoastră și gata. Domnică, nu e atât de dificil. Nu pot eu nici să vă ajut eu. Că doar 10 secunde mă apropii de posteriorul dumneavoastră, îl ating și am plecat, am fugit. Vreau să-l cunosc. Da, ce vă trebuie să ne cunoștim, facem cunoștință. Da, eu vreau anume datorită posteriorului. Doar asta, vă rog frumos, să ajutați-mă măcar o dată în viață cineva să mă ajute. Vreau lângă posteriorul dumneavoastră și cu asta basta, nu mai vreau nimic. Nu pot eu nimic. Vă rog frumos, spuneți-mi da. Dar cum
să spun, dacă eu mâine nu ies, eu dat săptămâna nu... Eu 10 secunde vin la dumneavoastră, vă ating posteriorul și mă duc acasă înapoi. Să mai pierdeți benzina și iavă. Nu e interesant așa. Nu vă interesant numai 10 secunde sau cum? Dar nu, eu mâine lucrez și am când să vorbesc de... Doar îl atingem. Nu pot eu, nu pot. M-a întristat. Dar când pot? Dar când eu, tată, eu lucrez, când pot. Puteți măcar să fotografiați posteriorul, să mi-l dați pe o adresă electronică sau pe un mobil, pe MMS. Mama? MMS. Dar eu nu știu cum eu... Am telefonul, ce eu mâine lucrez, ce... Pur și simplu, virtual. Eu pot să transmit salutări posteriorului dumneavoastră, doar virtual. Îmi dați voie. Ce să transmit? Îmi dați voie 5 secunde să-i spun ceva. Că mâine? Acum să-i transmit posteriorului dumneavoastră. Vreau să-i transmit că e cel mai tare. Vreau să-i spun că e cel mai cool. Și că sunt sigur că va avea progrese mari în viitor. Am înțeles, Mândriți-vă cu posteriorul dumneavoastră, domnul Nicu. Și ce să fac eu, am Să vă mândriți. N-am ce face, nu știu, nu. Și să o strângeți bine din partea mea să-l salutați. Bine? Când mâine? Da, hoci și azi, dar salută-l, te rog frumos. Poți să-i transmiți o salutare? Cui să transmit? Posteriorului tău. Acum, am telefon sau ce? Ei, nu, las fără de asta. Vă iubesc, domnul Nicu. O seară plăcută. Hai noapte bună că... Se poate să vă sărut? Să vă pup pe obraz. Da, nu mai este, nu. Vă înghimp cu barba mea. Hai noapte bună, hai.